Salutare! Astăzi vă voi arăta cum puteți să faceți un logo complet gratuit în Canva pentru Shopify, pentru Instagram, pentru orice afacere. În primul rând intrăm în Canva. Avem și un plan gratuit, Canva Pro, 30 de zile este fără niciun ban dacă doriți să încercați, deși puteți să utilizați și fără foarte bine. În primul rând putem să dăm pe sticlă sau putem să căutăm logo, ceea ce am și făcut. Iar de aici alegem care logo considerăm că ni se potrivește nouă cel mai bine. Și putem să selectăm dacă vrem să fie gratuit sau pro, că nu toate sunt gratuite, unele costă. Eu îl voi alege pe acesta ca să vă dau un exemplu. Îi dăm la personalizează. Iar acum aici putem să scriem ce dorim noi, cum vrem să fie logo-ul nostru. Eu o să scriu test YouTube, cum este și Shopify-ul făcut, magazinul. De aici putem să schimbăm fontul, putem să schimbăm culoarea fundalului, putem schimba aproape orice. Este foarte complex acest program, plus că este și gratuit și online. Iar în caz că vrem să schimbăm logo-ul, pur și simplu dăm mai design și căutăm altul. Sau dacă vrem să scriem cu o literă anume, de exemplu cu Y, căutăm și vedem care este gratuit, pentru că multe sunt și cu bani. Și după aia dăm pe el și acesta se va modifica. De exemplu, o să-l păstrez pe acesta, șterg ce nu-mi convine și dau pe distribui dacă vreau să-l descarc, dăm pe descarcă și selectăm pagina care o vrem și să fie neapărat PNG ca să fie calitatea cât mai înaltă. La Pro, dacă vrem să avem fundal transparent, trebuie să plătim sau 30 de zile gratuit, deși acesta se poate face și pe Google cu un mic research. Iar acum, ca să vă arăt cum să-l integrați în Shopify, intrăm în librărie unde avem noi, selectăm imaginea, îi dăm upload, îi dăm select, iar după aceea putem să selectăm cât de mare să fie logo-ul și în ce parte vrem să-l avem. În mijloc, în stânga, în dreapta, unde dorim noi. Este foarte ușor. Apoi dăm save și dăm să vedem ce am făcut, un mic preview. Mulțumesc pentru vizionare, aș aprecia dacă m-ai ajutat cu un like și un subscribe, iar dacă ai vreo nelămurire în secțiunea de comentarii, aștept o întrebare. Succes!